Bună, dragilor! Bine ați venit la Creează împreună cu Ela. În acest tutorial am să vă prezint câteva miniaturi drăgălașe, haioase și frumos mirositoare, realizate din săculeți de iută umpluți cu lavandă. Eu aveam deja două făcute cu ceva luni în urmă înainte de a-mi deschide canalul de YouTube. Mi s-a părut interesantă ideea că și după ce nu vor mai mirosi, le putem păstra și așa, sunt destul de drăgălașe. Dar, după cum bine știți, lavanda miroase foarte mult timp, doar că după o perioadă mirosul nu mai este atât de puternic, iar atunci este suficient să o mișcăm puțin, iar mirosul va deveni la fel de puternic. Pentru realizarea acestora am folosit pânză de iută, sfoară de iută, boabe de cafea, mărgele, material textil, dantelă, ochi cumpărați, ghinde, fructe uscate, tot ce am considerat atunci de moment că ar putea înfrumuseța aceste miniaturi, să fie și drăguțe, nu numai mirositoare. Vă doresc o vizionare plăcută!
aici se încheie acest tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut această idee cu lavanda, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Până la următorul tutorial, vă pup și vă îmbrățișez cu drag!